Călătoria cometei dorințelor. Într-o noapte tăcută, când vântul adia ușor prin copaci și greierii cântau ca o orchestră nevăzută, cerul s-a luminat cu mii de stele. Dar printre ele se afla una diferită. Nu era nici stea, nici lună, ci o cometă micuță și strălucitoare. Cometa aceasta se numea Lyra. Ea dormise sute de ani la marginea galaxiei, iar acum se trezise din somnul ei adânc. Avea un puf lung de lumină argintie ca o coadă strălucitoare care dansa după ea. Lyra era specială pentru că purta în sufletul ei puterea dorințelor. E timpul să pornesc în călătorie, își spuse ea cu glas cristalin. Cine mă va vedea pe cer va putea să își pună o dorință. Și astfel, Lyra și-a luat sporul prin imensitatea întunecată. Prima oprire a fost lângă Saturn, cu inelele lui aurii. Inelele străluceau ca niște brățări uriașe în jurul planetei. Bună, Lyra, a spus Saturn cu o voce adâncă și blândă. Unde te grăbești atât de tare? Am pornit să duc dorințe copiilor de pe pământ, a răspuns cometa tremurând de emoție. Nu. Atunci, lasă-le un strop de curaj de la mine, a zâmbit Saturn, făcând un cerc luminos în jurul ei. Apoi, Lyra și-a trecut pe lângă Jupiter, uriaș și puternic. Norii săi colorați se roteau ca un dans nesfârșit. Hei, micuțo, grăbește-te, dar nu uita să fii luminoasă, a strigat Jupiter. Lasă pe cer o urmă pe care oamenii să o poată urma cu ochii și cu sufletul lor. Mai departe, Venus, planeta cea strălucitoare, i-a șoptit cu gingășie. Amintește-le copiilor că dorințele cele mai frumoase sunt cele care vin din inimă, nu din buzunar. Lyra a dat din cap fericită și a zburat mai departe, simțind că poartă cu ea și binecuvântarea prietenilor din cosmos. Când a ajuns în apropierea planetei albastre, Lyra a început să lumineze atât de tare, încât până și luna s-a întors să o privească. Bine ai venit, micuță cometă, i-a spus luna cu voce dulce. Oamenii te așteaptă. Fii pregătită, ochii lor vor fi ațintiți asupra ta în această noapte. Și așa a fost. Pe un deal, un băiețel pe nume Andrei se uita la cer alături de sora lui mai mică, Maria. Uite, o stea căzătoare, a strigat Andrei. Nu, frățioare, e o cometă adevărată. Am citit că dacă o vezi, îți poți pune o dorință, a răspuns Maria cu ochii mari și sclipitori. Cei doi au închis ochii și și-au șoptit dorințele în taină. Andrei și-a dorit ca tatăl lor, plecat pe mare, să se întoarcă sănătos acasă. Maria, cu glas mic, și-a dorit ca bunica lor să se facă bine și să le mai spună povești. În alt colț al lumii, alți copii priveau același cer. O fetiță și-a dorit să aibă un prieten adevărat. Un băiat și-a dorit să devină curajos ca un cavaler. Un alt copil și-a dorit pur și simplu să adoarmă liniștit, fără coșmaruri. Lyra îi asculta pe toți. Fiecare dorință era ca o mică scânteie care se așeza în inima ei. Nu pot împlini toate dorințele deodată, își spuse ea cu blândețe, dar pot să le trimit mai departe stelelor și atunci când va veni timpul, dorințele sincere își vor găsi calea. Coada ei luminoasă s-a întins pe jumătate de cer ca un curcubeu argintiu. Copiii au privit cu uimire, știind că au lăsat în mâinile universului cele mai mari visuri ale lor. În timp ce se îndepărta, Lyra a șoptit ca o adiere. Nu uitați, dorințele sunt ca niște semințe. Dacă le udați cu bunătate, prietenie și curaj, ele vor înflori, chiar dacă nu imediat. După ce și-a îndeplinit menirea, cometa și-a continuat drumul printre stele. S-a uitat în urmă și a văzut pământul strălucind plin de oameni care adormiseră cu zâmbetul pe buze și cu inima plină de speranță. Mă voi întoarce, a promis ea.
și atunci din nou voi aduce magia dorințelor. Și astfel, Lira a dispărut încet în adâncul universului, lăsând în urmă o urmă strălucitoare, ca o amintire a unei nopți magice. Iar tu, micuț ascultător, dacă într-o noapte vei vedea o cometă trecând pe cer, închide ochii și pune-ți o dorință. Cine știe? Poate chiar Lira va fi acolo să o ducă mai departe printre stele.